Gabi, ești Da, atent la distanța pe care o am eu aici. Da, deci la caserie poate să calculeze în euro, să oprească euro, dar nu poate să emită chitanță. Până nu-i schimbă și nu se plătește și intră banii în casă. Și după aceea când plătește... Sau până la 6, ieși... Ce-o fi? O termină cu plătirea. Da, ăla, știu. Și în loc de... Ce știi? Ce să-mi dai? Am auzit că-ți plac dulci. Și am venit ceva mai așa, mai deosebit. Te rog să te servești și tu. Uite ce frumos arată cutia. Gata? Gata, gata. Că am și de ieri, dar nu ți dau la cuțu. Cu rămas. Bine, mai fi, ceau, spor la treabă. Ceau. De cine? Pe barul ăsta ai sunat? Pe barul ăsta ai sunat? Un număr am trimis la București. Da? Ce drag faci acolo? O să fiți pe net și ID-ul de pe forum. Ia, de acolo. Să zici ce nu s-a filmat,